Pe Vărul Săndel și pe Silviu Prigoană îi leagă o prietenie extrem de frumoasă, de zeci de ani. Nu doar cei doi bărbați s-au înțeles extrem de bine, ci și copiilor. Andrei, fiul actorului, este bun prieten cu feii afaceristului, iar anul acesta Maximus chiar a jucat în filmul independent pe care Sandu Pop îl realizează. Actorul s-a asigurat că bunul său prieten și fiul lui vor avea parte de toate condițiile și de tot ceea ce au nevoie în zilele de filmare, așa că le-a luat camere la unul dintre cele mai luxoase hoteluri din zona Sibiului. A doua oară când au venit însă, Maximus și-a dorit să stea la pensiunile din Gura Râului, alături de producători și echipa de filmare. Așa că atât el, cât și tatăl său, s-au cazat acolo. Din păcate, nu am știut să-l implic mai mult pe Silviu. A fost așa o surpriză plăcută pentru că a venit prima oară cu Maximul la filmări. Într-o seară, la un pahar de vin, îi zic, Maximus, dacă îți găsesc un rol te bag și pe tine. A zis, da, cum să nu, i-am dat numărul producătoarei noastre Raluca, i-a sunat când a trebuit. L-a pregătit pentru ziua de filmare, le-am găsit cazare acolo în zonă, o cazare altfel față de ce aveam noi la Gura Râului. Iar după aceea când a venit mi-a zis că vrea să stea cu echipa, cu noi, în condițiile noastre și a stat, și Silviu alături de noi, în condițiile noastre. A mărturisit Vărul Săndel. Silviu Prigoană însă a rămas uimit în momentul în care a văzut câte eforturi a făcut Vărul Săndel pentru visul său și s-a oferit, în repetate rânduri, să-l ajute. Nu erau de 4 stele, erau de 3-4 stele. Erau cele mai bune pensiuni, dar nu era ca dincolo unde era un hotel de 5 stele. Este unic în zona aceea din mărginimea Sibiului. În Gura Râului am luat vreo 4 pensiuni. Silviu și Maximus au fost în 2 zile, în 2 ture în perioada celor 3 săptămâni. Mereu mă întreba dacă vreau să mă ajute, dacă am nevoie de ceva. Să-i spun că mă susține și el. Era un film independent, este greu să-ți organizezi bugetul, să-ți ajungă și când vedea ce trucuri am făcut și cum ne descurcăm, râdea de se prăpădea și a zis că așa ceva nu se poate. Mereu mă întreba cât este bugetul. I-am spus și era fascinat. Mă întreba ce cheltuieli mai sunt, ce cheltuieli mai avem. Când i-am spus că ne trebuie elicopter, dar m-am înțeles eu cu un prieten la câteva postări, a zis, wow! Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.